Rohi, cred că e timpul pentru un pui de somn. Noapte bună! Tigrilă, ce zici de asta? Când vine vremea rece, unele animale dorm. Broaștele se îngroapă în noroi. Își petrec acolo toată iarna și ies când vine primăvara. Gărgărițele își găsesc locuri confortabile în care își petrec iarna. Le place să se ghemuiască sub scoarța copacilor sau sub bușteni. Toamna, ursul mănâncă foarte mult. Acum e gata să hiberneze. Intră în bârlogul lui și doarme aproape 6 luni. Când vine primăvara, ursul se trezește și este foarte foame. În timpul iernii, puiul de veveriță se ghemuiește într-un loc cald. Trebuie să ne trezim? Tigrilă știe că polul nord și polul sud au numai 2 anotimpuri? Unul în care este numai zi și altul în care este numai noapte. Hei, tu, unde sunt coarnele? Știai că un cerb mascul își pierde coarnele în timpul iernii? Îi cresc altele noi în fiecare primăvară. Ia uite aici! Știai că unele insecte, greierii de exemplu, depun ouăle toamnă? Ouăle rezistă în timpul iernii, iar puii apar la începutul primăverii. Hei, picioare mari, sunt eu, Tigrilă, care îți spune că aceștia sunt pantofi special pentru mers pe zăpadă. Sunt mari și lați ca să nu te afunzi în omăt atunci când mergi. E vremea pentru o gustărică. Acești șoareci de câmp se pregătesc pentru iarnă. Uite cum își umplu gurile cu mâncare, adună hrana în vizuină și o păstrează pentru iarnă. Uite-te la cuburile acelea de gheață, se numesc igluuri și chiar dacă sunt făcute din zăpadă, le țin oamenilor de cald.